Dar unde dragoste nu ia nimeni nu e, nici soare noi, nici viață nu. Ia eu mă simt animă nu ca de obicei. Tu vii acasă pe la 3. Cuiesc și-am amintă scuiesc că mama va duce vo lapte, carne și un ca. Oh, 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 oh. Nu-ți face griji că sunt ok. N-am să plâng, n-am să plâng, n-am să plâng, să plâng, să plâng, n-am să plâng. Mă găsești în club dansând cu toți ai mei, toți ai tăi, cu toți ai mei, toți ai tăi. Tăceți dacă dai din fum, baby, ai tot ce vrei. Și toți ai mei, toți ai tăi, toți ai mei, toți ai tăi. Tăceți dacă dai din fum, baby, ai tot ce vrei, vrei. Dar unde dragoste nu e, nici soare, viața nu-i, ia eu mă simt nu-i, dar unde dragoste nu-i. Hai să învățăm numerele de la 1 la 8. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ușor iubitul meu că să rupe patul. 5, 6, 7, 8, 5, 6, 7, 8, 5, 6, 7, 8. Mi-e atât de cald că nu mai pot.